Una scurtă, dar foarte amuzantă, circulă pe Facebook zilele astea. Știți că domnul Cosmin Gușă, cu Z, da, nu cu S, se invită din ce în ce mai des la postul de televiziune pe care îl conduce și se comportă ca și cum nimeni n-ar cunoaște amănuntul ăsta, destul de important totuși, că el patronează realitatea TV. După o întrebare în care realizatorul nu știe cum stă treaba nici cu acordul între subiect și predicat și nici cu articolul posesiv genitival, domnul Gușă răspunde. Cum vi se pare promovarea unor miniștri? Cum vi se pare că arată promovarea acestui individ de la Transelectrica cu dosar penal, pus la una dintre cele mai importante companii din energia românească? Astăzi a fost numirea, nu e numire de pe vremea lui Videanu sau de pe vremea lui Bode sau a lui Ariton. E numire făcută astăzi cu largul concurs a domnului Ponta, a domnului Daniel Pițoiu și a domnului Varzan Borganean. A început foarte abrupt emisiunea. Asta nu-i rău. Nu-i rău, cum să fie rău? E bine. Gușe o fi vrut să fie elegant? Adică i-a spus realizatorului că e abrupt ca să nu-i spună că e prost? Mă rog, nu contează. Ce mai contează dacă știi sau nu să vorbești corect românește în ziua de azi într-o televiziune? Deci, pe scurt, pentru domnul Rareș Bogdan, pix, hârtie, corect se spune cum vi se pare promovarea unor miniștri, nu cum vi se par promovarea unor miniștri, chiar dacă e vorba de mai mulți miniștri. Și tot corect e să spui cu largul concurs al domnului X, al domnului Y și al domnului Z. Concursul este al domnului, da? Chiar dacă e larg. Hai că iar ne-am luat cu altele și uităm de unde am plecat și am zis că e una scurtă și ne-am lungit. Așadar, domnul Gușă parcă nici nu ar fi șef la realitate. Îți mulțumesc că ai pus titlul pe ecran de la penultima mea carte. Să poate șeful, dai o carte de certă valoare. Ei bine, chiar dacă atunci când în studio se află domnul Gușă, calitatea limbilor este în limite acceptabile, există și emisiuni la care domnul Cosmin Gușă, cu Z, nu cu S, nu poate ajunge. Și atunci, ce să vezi? Jurnaliștii se răzbună. Chiar și atunci când sunt călcați în picioare, jurnaliștii inventivi reușesc să găsească o modalitate ca să-și strige suferința. Hai că am promis că nu mai vorbesc despre realitatea, că are rating mult mai mic decât al nostru. Trebuie să mă iau de ăștia cu rating mai mare. Așa faci dacă ești mecher. Am aflat eu de curând, să știți. Deci, să mă iau de cei cu rating mai mare decât al nostru. Regia, s-a uitat cineva astăzi la Disney Channel? Și? A fost ceva în neregulă pe la clubul lui Mickey Mouse? Nu, de ce râdeți? E rating mai mare acolo. Sunt mai mulți copii în țară. Iar nu mai lăsați, bă, copiii să uite la televizor, mai ales la ore de astea, că ne fac de râs. Să nu uit. Se glumea zilele trecute că Bitman a fost prezent în același timp la două emisiuni. Da, Victor Ponta? Pe miercuri seară premierul era la noi în studio, iar la Disney Channel era clubul lui Mickey Mouse. După cum știți, Iisus Hristos a refuzat să mai îmbrace tricoul stelei în meciul de la Londra, Chelsea obținând o calificare meritată. Pentru a-l convinge pe Dumnezeu să se întrupeze în dodel, ceea ce ar fi însemnat ca Tănase să dea chiar o pasă reușită în timpul meciului, Gigi a fost la Muntele Athos. Asta știți cu toții. Mie mi se pare amuzant să-l fac de râs pe Becali de fiecare dată când își dă arama pe față, pentru că, în afară de multă vorbă, omul ăsta e zero. Ce a zis Gigi despre Abramovici după meciul cu Ajax? A devenit realitate visul să vă întâlniți cu Abramovici, să stați înainte de meci. A venit vreodată? A fost, a venit? Ia să vedeți el acum cum vine, că știe că trebuie să întâlnească cu Becali. O să vedeți cum vine. De ce? Că știe că stă cu mine. Și la asta mă duc la masă. De ce? Pentru că știe că stă cu mine. Păi și la asta o să mă duc la masă. Păi o să vină? E normal că o să vină, nu? Că doar e vorba de Becali, nu? Și Abramovici n-a venit. Ce a spus Gigi despre el când a aflat că nu o să vină? Nu mai pot, că eu de Abramovici. Îți dai seama că stăteam eu la masă cu Abramovici, ce naibii să faci cu el? El are miliarde, miliardați, are cu sub de 700. De ce zic eu cu Abramovici? El cât face toate hainele lui, așa pe el de la Ulgală, face o geacă de-a mea care o am eu la când mănânc la munte. Puneți, mă, și voi, vă rog eu frumos, o poză. Cum îl puneți, naibii, cu costumul ăsta și urât așa? Puneți și voi o poză mai frumoasă cu el, sărat. Gigi, că... Dar să revenim la refuzul lui Dumnezeu de a juca la Steaua în meciul de la Londra. Păi, e frumos, Doamne.
Gigi a promis că ține tot postul, că și ia toate crucile la el, că nu mai face niciun păcat, nici măcar dintre ăla de trufie pe care îl face și când doarme. S-a dus la muntele Athos, s-a rugat, l-a mărturisit pe Hristos, le-a dat banii călugărilor. E frumos, Doamne, spun eu, nu-i frumos. Acum ce o să creadă Gigi? Că l-ai lăsat la greu, Doamne. Vrei să spună Gigi la RTV în direct la oră de maximă audiență câți bani ți-a dat? Iar tu, drept mulțumire, l-ai tratat cu spatele? Nu ți-i pază la televizor când vorbesc eu peste mine. Vezi că chitoai să mai dai vreo 30.000 de dolari pe 1.000 de metri de teren. Dar mi-era milă de tine că era închetat penal atunci. Da? Auzi, auzi, eu te-am rugat frumos să stai calm, să nu mai țip la televizor. Vezi că mai ai și tu o datorie de 30.000 de dolari, te-am lăsat atunci pentru că aveai anchetă penală și mi-era milă de tine. Vezi, nu fii obrăz. Vezi, nu fii obrăz. Gigi Becali e președintele României, primul ministru? Vă întreb. Domnule Pape, ce doriți să faci? Are același statut cum îl aveți și dumneavoastră. Bine, Gigi, am înțeles. Trebuia să... Haide că deja este... Da, stai, Gigi Becali, că tu văd că tu vrei. Am înțeles, liniștește. Bă, nu ți-e rușine chiar așa? Nu mă jigni, Gigi. Bă, da, minci! Am înțeles. Eu spun adevărul. A venit la mine, ți-am dat rușine care ai disperat. Păi, Doamne, să spun eu cum ți-am dat niște milioane de euro? A? Asta e replica următoare. Așa ți se întâmplă când apelezi la Becali.